descurajezi clienții Dacia să-și cumpere Dacia, să tu treacă și-și cumpără Hyundai, Kia, alte branduri. Salutare dragii mei youtuberi și bine ați venit la un nou vlog, eu sunt Teddy. Pe acest canal vorbim despre drive sharing, chestii de genul ăsta, bineînțeles și despre mașini. Datorită unei postări pe autolatest.ro, astăzi m-am gândit să vorbim despre Dacia Logan 3. Și de fapt vorbim despre costurile ei de întreținere. Eu am și o firmă de vânzări piese auto, SXS Auto. Și astăzi vom compara niște prețuri. Vreau să vedem ce au scris oamenii ăștia aici. Și după aia trecem și la prețuri. Da? Le evaluăm. Și fiți atenți. Deci ce spun eu aici este luat de pe autolatest.ro, da? Și spune așa. Revizia unei mașini Dacia Logan 1.0 TCE 100 de cai EcoG a ajuns în 2022 la 1850 de lei sau 377 de euro. Suntem curioși ce preț va avea în 2023. Vă spun eu imediat. Se pare că Autolatest a fost singura publicație auto din România care a publicat în urmă cu 3 ani știrea că Dacia promovează în viitor revizii extrem de scumpe pentru toate mașinile. Pe atunci arăta faptul că Dacia va avea un cost cu revizia de peste 1400 de lei, pentru că vorbeam în 2020 de precedenta generație, da? De Logan 2 cu același motor. De atunci până în prezent se pare că cei de la Dacia au ales să mai crească cu câteva sute de lei prețul pentru aceeași garanție. Doar că acum se face pe modelele de Logan 3. Evident că un șofer care parcurge o distanță medie de 15.000 de km pe an urmează să facă revizia aceasta de 1850 de lei în fiecare an, timp de 4 ani cât are garanție mașina. Și 1850 de lei înseamnă de fapt 377 de euro, adică în 4 ani șoferul de Logan nou trebuie să scoată din buzunar suma de 7400 de lei sau 1500 de euro, fără a mai pune în calcul costul poliției RCA, poliția casco și așa. În primul rând trebuie spus că cele 3 filtre, aer, polen și ulei, costă 350 de lei fără TVA și manoperă. Deci fără TVA și manoperă, da? Filtrul de benzină te costă suma de 74 de lei, vorbim fără TVA. Dacia forțează la această revizie și schimbarea bujilor cu suma de 200 de lei, chiar dacă nu este nevoie. Băi, Dacia, bine dragul că nu i-a spus pe ăștia să schimbe și scaunele când s-a dus la revizie. A, boss, ai venit la revizie, schimbat și scaunelul, ai făcut părțul pe el, tralala. Așa. Ulei Castrol are un preț fără TVA și manoperă de 450 de lei. Băi, să mă bată mama, ce-i bași, mă, Ravenol? Bă, deci, nu știu dacă ați văzut pe acea, că este o normă, RN17, dacă nu mă șel, aveam scris pe aici. Normă, aia, RN17. Dacă ați observat pe acel bidon Dacia Renault, Castrol, nu știu ce, scrie GTX. Da? GTX cu normă RN17 pentru Euro 6, care înlocuiește de fapt, dacă nu mă înșel, Elfu 700, da? Bun, hai să nu mâncăm rahat. Ajungem și la ulei. Deci ăștia vând ulei cu 450 de lei fără TVA să mă bată mama castrolul de 5 litri. Nu contestă faptul că toate bunurile și costurile au prețuri mai mari decât în trecut, însă este greu să plătești în 2022 aproape 400 de euro pentru revizia unei banale Dacia Logan. Asta zic și eu. Hai să vedem. Deci, au zis ăștia 1850 de lei, da? Acolo cu tot, cu TVA, cu manoperă, hapa-țapa, pe bă, băiatule, 1800 de lei, dai dracu la un Audi, la un... Adică, ai dat 14.000 de euro pe Loganul ăla. Atât e un Logan acum, dacă nu mă înșel. Cel mai mic preț, nu știu, o fază de genul ăsta, mă refer să-l iei mai dotat, așa. Păi bă, gândiți-vă că ăștia care au femeile pe OnlyFans, ăștia așa un Logan doar în 3 luni de zile. What the fuck? Adică nu vorbim de o mașină de, nu știu, 70.000 de euro. Totul mi se pare extraordinar de mult să plătești 1850 de lei pe o revizie. Bun, în altă ordine de idei, am luat și un cod de Dacia Logan 3 și am băgat-o în programele. Cum am SXS Auto, am și acces la anumite baze de date referitoare la piesele auto. Nu mi-a găsit tati. E greu să găsești după codul,
n-avem codul. Bun, și am început să mai caut, să mai nu știu ce. În reportajul respectiv, da, în ce v-am spus eu acolo, era și o facturică. Și hop, ce să vezi pe facturică? Codurile tati de, da, codurile de piese. Și am intrat și eu la mine în programel și ce să vezi? Mi le-a dat așa. Eu nu înțeleg asta cu de ce trebuie să schimb bujiile. Să fiu al dracu, am mașina de făcut, adică toate mașinile pe care le-am avut, n-am schimbat tati nicio bujie, adică merg de-le dracu și am și dieselul la, adică, nu. Eu știu, 30.000 de kilometri schimb bujiile, mie nu mi s-a întâmplat. Bun. Așa, am încercat să caut plăcuțe, discuri și așa mai departe. Bă, nu le găsești. Dar haideți să vă explic eu cum merge treaba asta. Cum cred eu, știi, ne habariști, ne dăm noi cu părerea. Am mai lucrat în vânzări și știu cum funcționează. Și am lucrat și în companii producătoare de X produse. Au scos nou model, da? Și acum îți dai seama, TRV, Pull Parts, MAN și așa mai departe ăștia. Dă-ne, domnule, să facem și noi. Renault, nu, tati, nu faceți nimic, facem decât noi. Sau au semnat cu o anumită companie care să facă, da, doar pentru ei se scrie Renault acolo. Sau fac ei, bun. Că ideea care e, ok, este un model nou pe piață. Da? Și, de exemplu, Mercedes. Și zice Mercedes, da bă tati, sună-l pe TRV, sună-l pe Pull Parts, sună-l pe dracu să-l ia. Hai să ne facă ăștia. La plăcuțe de frână, de exemplu, de acolo rețeta, uite bă, trebuie să ai material de ăsta minim atât, maxim atât, nu știu ce, diametre, nu știu, hap. Și se apucă TRV-ul și face plăcuțe de frână. După ce TRV-ul a făcut plăcuțe de frână, le pune în vânzare. Automat mai ieftin decât producătorul. Gen, producător, da? E, cei de la Renault ce au zis? Bă, nene, nu dă la nimeni. Că, de exemplu, eu sunt posesor de Renault. Am un Renault Latitude. Problema este, băi, nene, am comandat un căcat de intercooler, ca s-a mai spus și pe alte vloguri, o lună de zile. M-au lovit ăștia în spate, am lovit o bară, o lună jumătate. Și, bă, nene, că dacă ai un BMW, să fiu al dracu, în 20 de zile ce la bară. Nouă, tati, iau, atai, aia. Adică, da? De ce ei nu au dat codurile de piese prin alte părți? Treaba e că aștept foarte mult după ele. Îmi scria un băiat la un moment dat că a avut probleme cu un rulment la 40.000 de kilometri pe Dacia Logan 3 și a stat o lună de zile pentru un căcat de rulment, îți dai seama. Ia iurea, la Renault, tati, e problemă. Acum să mă ierte Renault, eu sunt posesor de Renault, dar abordarea asta nu mi se pare ok. Bun, hai să trecem la fapte. Deci acolo nu stau pe fiecare în parte să calculez cât a costat la ăla, cât face la mine, nu. Facem la sfârșit. Ia să vedem. Feltru Daolei. Daolei. Punem Daolei. Ia uite, avem aici pe UFI 37 de lei, pe Starline 18 lei, 19 lei de fapt, 18,86. Ia uite, o e Dacia. Filtru Daolei. 31 de lei. Pune aici. 31 de lei, tati. Bun, trecem la, ia să vedem, filtru de HR. Eu mă refer la, deci piesele astea sunt pe stoc, astea vin, da, fără problemă. Filtru de aer, 117 lei, 116,75 lei, căcat, bun, așa, deci ăsta e filtru de aer. Trecem mai departe, filtru de habitaclu, cu carbon, tati, nu așa, am găsit ceva de la Sam, cu 26 de lei. Păi de ce să mi-l vinzi tu cu 100 de lei când, uite, filtrul, da, cu carbonel, cu tot ce înseamnă, 26 de lei. Bine, te duci, mai ai de la ATK 32 de lei, Bosch-ul, a, carbon, nu știu ce, 68 de lei, ce mai avem, MAN, tati, tot pe carbon, pe dălă, ia uite, 78 de lei. Da, uite, domn, asta am 26 de lei, carbon, dă-i înainte, bun. Acum e partea aia mai problematică, așa, începe să-ți fileze o lampă. Filtru GPL, 106 lei. Să mă bată mama, dar cine-i făcută, mă? Deci ăștia au luat Landi Renzo, aia, da? De instalația de GPL. Eu pun pariu că dacă sapi mult mai adânc, da? Și ce au făcut? S-au dus la Landi Renzo, domne, dă-ne butelii de gaz, sistemul, da, da, sistemul. Și îți dai seama, aici scrie producător... Pe Renault, tati, filtru de, da, de GPL și filtru de combustibil. Păi bă, tată, tu îmi dai, adică, eu nu înțeleg treaba asta. E făcut de Renault.
Păi instalația e la Andy Renzo. Îți dai seama, așa de la Renzo s-au dus la ea, au luat instalația și la Andy Renzo ce a zis? Tati, noi vă dăm instalația, dar stai așa să facem aici un pic, că nu vă dăm filtrele. Luați-vă voi matrițe, vă apucați-vă și faceți filtre. Păi nu cred că e așa. Ăia când au dat, au dat cu totul. Ia mă, uite, asta e instalația, astea sunt filtrele. Eu pun pariu că atunci când vor începe codurile astea să intre, vei găsi și la Andy Renzo, nu știu, la 30 de lei, 20 de lei filtrul. În momentul de față ți-l vinde Renault, tati, cu 106 lei. Că e Renault, tati. Că ăsta ce a zis? Bă, aveți filtre? Da, ăstea se schimbă. Ia de-le încoace. Nu, nu le da, stai puțin. Scrie Renault pe el. Ia și tu o cutie. Scrie, uite aici patentul, uite așa se scrie Renault, da, Renault, da, așa. Ia și scrie aici, dă Renault, da, am parat frumos în cutie, e Renault, tati. Hai mă să fim serioși. Bun, deci, filtrul GPL 106 lei, mai departe. Filtrul de combustibil GPL. Nu știu. Așa. Ia uite aici. Tot de Renault, e de Renault, nu e de Landy Renzo. 75 de lei, hai să zicem. Și mai departe, aici e treaba. Cu bujiile astea. Bă, băiat, cât e o bujie? Deci, bujiile respective, care ajung în 8-10 zile, tot la Renault, 85 de lei bujia. Are 3, 255 de lei. Păi dacă eu nu vreau să le schimb, de ce dracu le schimba? Și dacă mașina merge, de ce să le schimb acum, că vrei tu? Da? Bun. Deci acolo, cu tot cu manoperă, spunea un preț de 1850 de lei. Băi, eu am luat aceleași coduri. Aceleași coduri și le-am pus. Cine am pus o șaibă? Așa acolo, era 0,46 de lei. Adică 0,46 șaiba. Deci să fim serioși. La suma asta mi-au adăugat și voi 2 lei o șaibă. A, și am uitat. Uleiul, tati. Uleiul, ia să vedem, mă. Bă, deci, ia să vedem. Uleiul, da, care zic ei, scrie pe el așa. Grup Renault, da? Și are sigla Renault, Dacia și mai e o siglă care nu înțeleg. Bun. RN17. Castrol și sub el scrie GTX. Este un bidon cu gri, cu eticheta neagră. Scrie original, tot tati. Bun. Și acum am găsit un ulei. Bă, ce să vezi? Tot la Castrol. Tot GTX. Tot 5V30. Tot cu normă rână 17. Că zicea voia mă acolo, 450 de lei fără TVA uleiul? Nu, tati, 145 de lei, mai adaug cu și taxa aia de mediu, 1,35 de lei per litru. Hai 150, dar lasă-mă că dă-mi taxa aia de la mine, 145 de lei uleiul, bă, tati, 5 litri. Deci este același ulei, numai că aici, da, este bidonul alb, scrie GTX și scrie 4, nu mai scrie original Renault. Deci, cum, adică, băi, eu înțeleg că ți-ai cumpărat Dacia, da? Și înțeleg când îți cumperi și Rolls, nu știu. Băi, eu înțeleg că acolo la Rolls plătești brand-ul, bă, tati. Bă, ce te-ai luat, mă? Bentley, tati, Rolls Royce. Cât costă? Nu mă mai interesează, boss. Păi, dar tu când ți-ai cumpărat Dacia? La... Normal, bă, uită-te pe eticheta aia, ce scrie, mă? Că eu așa mă zic, bă, ce dracu ulei e ăsta, mă, Castrol? Și am uitat pe programele, ia, mă, ce dracu e ăsta? Ia, uite, bă, ce e? E același ulei, tati. Păi cum, bă, că dacă scrie Castrol cu el e 145 de lei, dacă scrie original Renault, e la ăștia, ce că 450 de lei, fără TVA, tati. Păi, nene, e ceva pute, adică... E ceva care, nu, da? Bun, și am făcut calculul, hai să, da? Am făcut calculul. Mie ești un calcul, deci după codurile de pe factura respectivă, da? La ei spunea 1850 cu tot cu TVA și cu manoperă. Cât să fie, mă, manoperă la un schimb de genul ăsta? Pus schimbul de bujii, că ăla îl pui aparte. 150 de lei, mă. Cât să faci, mă, la ea? Ce-i faci? O... Bine, m-am zis de la început, bine dracu, când au pus ăștia, bă, ai venit la revizie, schimbăm volan, schimbăm crecul, ne apucăm. Bun, 150 de lei. Manopera. Piesele ar costa, bă, atenție, 755 de lei. Cu tot cu ulei.
Deci, deci la ăștia era, era deci cu, și cu tot cu TVA mă refer. Astea sunt prețurile. La ăștia era 450 de lei fără TVA. Deci 755 de lei, dar cu tot cu TVA și na, mai dau manopera. Bă, dar dacă n-ai nevoie de bujiile, alea te costă 500 de lei. Da? Deci scazi bujiile și 150 manopera. Maxim 650 de lei o revizie la Dacia Logan 3. Bă, pisicii măsii, că n-ai cum, frate. N-ai cum să scoți prețurile alea în halul ăla, să le umfli. N-ai cum. Mi se pare ireal. Adică de ce îi face lucrul ăsta? Descurajezi clienții Dacia să-și cumpere Dacia. Să tu treacu și-și cumpără Hyundai, Kia, alte branduri. Am vrut să vă arăt și prețuri la bă, cât costă plăcuțele, cât costă discurile și mai departe. N-am putut să le găsesc pentru că nu mi-a după codul de mașină. Dar și nu sunt la muncă acum. Că, dacă eram la magazin, dădeam codul de mașină și probabil îmi scoteau din alte programe pentru că distribuitorii mari mai au acces la încă o bază de date, de piese, la care plătesc undeva la 200 de euro, 300 de euro pe an și au tot, mai, văd mai mult decât ceea ce vedem noi, știi? Și atunci puteam să vă, să vă bag și acele costuri, dar problema nu este, ok, vezi costul, problema e în cât timp ți le aduce, pentru că Renault încă nu a dat codurile să facă și alții, de exemplu, cum găsești la Dacia Logan 2, că găsești plăcuțe pe TRV, pe Polparts, pe Premier și așa mai departe. Nu. Ei zice pe original, tati, cât nu mai ai plăcuțe de frână sau aude hâșca, hâșca, pe fier, pe fier, o lună de zile. Ce faci în luna de zile? Ține-o și tu pe bară de o dracu. De ce te-ai luat mașină? Păi să-i cheltui plăcuțele așa toată ziua? Metena! Bă, dar și cam asta e cu Dacia. Deci, de la un cost de 1850 de lei, am ajuns la un cost de 650 de lei. Bă, cu tot cu manoperă, 150 de lei manoperă, să schimbe toate chestiile alea. Adică, bujiile n-ai avea de ce să le schimb dacă nu fac figuri, adică nu înțeleg, nu înțeleg de ce. Cam ăsta a fost vlogul, vorba aia, cu Dacia Logan 3. Eu vă mulțumesc că m-ați urmărit și că mă urmăriți. Vă rog, dați-mi un share acestui clip pentru că toată lumea trebuie să înțeleagă și să fie informată. Pentru că nu poți să ceri atâția bani, atât de mulți bani pe o mașină care totuși este din gama low cost și ai dat 14.000 de euro pe aia, să zicem. Nu ai dat 70.000, să vii, ok, 400 de euro o revizie, 500 de euro o revizie. Să fim serioși. Like, subscribe, share, să putem să dăm înainte, cum spun, de fiecare dată. Nu uitați SXS Auto, nu uitați, dacă vreți să faceți Bolt, Uber, Black Cab, bucătării de genul ăsta, îl aveți pe Bogdanel. Hai, v-am salutat. Ciao!